Să o vezi pe Maria. Să rămână între noi chestia asta, cea mai frumoasă de aici. O să o vezi. E făcuța care am crescut-o eu când era mic. I-am dat la lapte și să vezi cât de răzgheată este și cât de frumoasă este. Dar să rămână între noi asta, e cea mai frumoasă. E crescută de mine de când era așa. La biberoni, îți dădeam câte 5-6 biberoane pe zi. Pentru mine ea nu este făcuță. Este ca și o soră pentru mine. E cea mai bună. Nu știu, când am luat-o de acolo de la santuar, poate pe unii crede, poate nu crede. Dacă nu, am plâns 3 zile în continuare. A ajuns aici la santuarul Nima, unde este îngrijită și este ok, ca și la noi. Și acum am vizitat la ea să vedem după atâta timp. Dar să vedem dacă mai mă recunoaște după voce. Când o striga Maria, știi cum fugea? Hai, fetiță, hai! Hai, Măriuca, hai! Hai, fată! Hai! Hai de fată! Hai, fată! Hai! Ce faci, fată? Mă miroși, tata! Mă miroși! Mă miroși, tata! Eu sunt tata! Eu sunt! Mă miroși, tata! Cine-i acolo? Oh, Doamne! Dai că nu-ți fac nimic! Eu nu-ți fac nimic! Eu nu-ți fac nimic! Știi că te iubesc pe tine ce mai mult! Te iubești mai mult pe tine! Pupă-mă, fă ce vrei tu! Urmărește emisiunea Papi Land, prieteni pe viață și sprijină salvarea animalelor fără stăpâni. Proiect susținut de Purina.